Mai vei? Pigi, mai vei? Mai vei? Stai. Bagă din ciciolii, mami. Bagă din ciciolii în ea. Stai. Bravo! Ce bună pelticuța! Uite cât e de bună pelticuța! Stai că mami îți mai rupe cu dinții, stai. Îți place? Îți place? E bună? Pe papă din guliță prima dată. Îți curge pe la bălbiță. Pigi. Pijulina. Hei, Pigi. Hei, Pigi. Mă vei? Mă vei? Uite aici. Ația. Ia să vedem, Goghița. Papă din guliță. Papă din guliță, mama, metecă. Metecă, metecă, metecă. Metecă, metecă. Au, au, nu mă bate. Metecă, mama. Metecă tot din guliță, haide. Metecă. Metecă ca să-ți mai dea, mami. Piji?